Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod de Brawl Stars. Astăzi sunt cu un prieten de-al meu care îl cheamă Gabi. Da, hai să jucăm. Să mă așa bun. A murit. Fuck. Hai să scriu aici, hai să scriu aici. Că am început. Ia să vedem ce zice. Am început videoul. O să apar pe YouTube, scrie ceva. Hai să... ce vedem? Mamă. Nu uitați să rupeți butonul de like și de subscribe. Eu nu știu dacă el crede că ăsta e canalul meu de YouTube. Că gen, eu i-am zis că să se aboneze la canalul meu de YouTube. Mama. O să crede? A murit. Din păcate. Hai să băgăm și noi la una. Bun. Ia ce zice. Ia oare ce zice. Chiar sunt curios. Am început greșit. Adevărat. Da, am făcut club pe Brawl Stars. Vă zic imediat cum se cheamă. Mamă, dar ce fel am luat? A murit. Hai să dau superul. Nu, bă, ăla nici măcar... De ce nu dai automat, bă? Trebuie să dai automat, bro. De ce nu dai automat? Mamă, dacă am rău merge internetul. Vreau să încerc un fel de... Da, sau că nu mai am... Cum să zic, nu mai am un gadget. Gen, am gadget, dar nu mai cred. Mamă! Dacă îi prind acolo, îs morți. Dacă îți dau așa și dau superul, îs morți. Unii mort. Dă-i mă bul, dă-i mea. Dă-i bulă mea, de ce nu dai? Bun, bravo, bul. Bro, deci... Mamă,
Bro, cum le-am luat așa de... Bine, bine. Bun, gata. Fugi, fugi, fugi. Bun, deci va. Deci n-am omoară. Nu, nu, nu. Bun, bro. Bun a fost meciul acesta. Da. Am făcut un club care se numește FKX bară RGI. Da, și gen nu scrieți cum a scris acolo, scrieți așa. What a fascinating biosphere! Nouă. Așa scrieți. Și după aia mai puneți așa. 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 Și așa, că se găsește mult mai repede. Faceți un scris și altceva. Bun. Let's see what's buzzing! Bun. Nu știu ce să zic, să pun facecam sau nu. Gata, pot să am... nu are Brawl Pass-ul. Bun, nu. Ce șmechere harta. Zici că suntem giganți, că suntem mai mari ca o mașină. Ce șmecher. Bă, ia uitați, fiți atenți, ia, da? Ați văzut? Am făcut gen, am dat super și după aia am dat pe ăsta, gadget și a sărit doar o rachetă. Mama, ce mă enervează Jean aia. Eu cred că am să joc și eu cu Jean. Da, am făcut toți brawler de rank 15. Nu am de 20. Mama mai avea puțin și m-a omorat. Cred că nu mai avem nicio șansă degeaba. Nicio șansă, păcat. Păcat. Bun. Fără... Mă răspunde. Nu-mi răspuns, nu? Ok, nu vrei să-mi răspunzi. Ok, bun, este destul de bun acest scurt, să zicem. M-a omorât. Sughit. Și mă enervează. Sughit. Sap. Din câteva rachete. Hai, Jackie, omoară-i pe toți. Să câștigăm.
bravo, bravo, bravo. Game on. Don't do that. Oh, you're so lucky. Mamă, bro, dar cum mă omoară atât de repede? Bravo, Jackie. Bravo, Jackie. Don't do that. Mamă, bro, deci, bă, brocul ăla de la Brawl Pass, atât de, cum să zic, atât de bine super, deci, nu înțeleg de ce îl dă așa de bine. Bravo, bravo, bravo. În ce stau gen așa mai de la depărtare, să nu mă omoare chiar așa de repede, știi? Mamă, ce bine i-am rupt, adică gen, da tot viața, da. Degeaba fac timp. Degeaba, bro, deci... Da. Hai să facem acest... Să băgăm pe duo. It's time to level up. Ia ce zice. Vrei să... Ia să vedem ce zice domnul Gabi. Abonați-vă la Game Channel Tuber. Nature. Bro. Ia chiar curioasă. Nu știi. Cam tună. Da, revenim când o să ne dea prin gând un nume. Dar puteți să scrieți și voi în comentarii ce nume să pun. Revenim. Da, n-am găsit niciun nume, dar cred că o să găsim. Eu nu știu ce nume să pun. Puteți să scrieți și voi în comentarii ce nume pot să pun. Eu, ce a zis aici? Nu, domnul Play. Ia să scriu. Mai fără să spui cuvânt. Ia să vedem ce zice. Doamne. Dacă nu hit și... Da. Cam atât a fost și cu acest episod de Brawl Stars. Eu am fost Gamer91, iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!